Salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Iată-ne în bucătărie. Nici nu o să vă vină să credeți ce videoclip o să fac în seara asta alături de dumneavoastră, atâta timp cât vreau să desfac un pahar de vin, pentru că am muncit toată ziua și vreau să mă relaxez. Și citeam azi câteva din comentariile dumneavoastră referitoare la un clip pe care l-am făcut eu în primăvara anului trecut despre o afacere agricolă. Un clip de care dumneavoastră ați fost încântați, mulți dintre voi l-ați pus în practică și totodată mulți dintre voi m-ați rugat să mai fac clipuri pe această temă. Dar nu asta ar fi problema. Problema ar fi că mulți mi-au atras atenția că pentru a face un business, pentru a face bani, pentru a porni, trebuie să ai deja un capital în spate, trebuie să ai deja mulți bani, trebuie să ai niște resurse, un plan de afaceri și așa mai departe. Ei bine, eu vreau să vă spun că eu nu sunt de acord cu aceste lucruri. Eu cred că cel mai important este să crezi în tine. Pe primul loc este să crezi în tine, iar după ce crezi în tine, foarte important este să încerci. Pentru că încercarea moarte n-are. Orice ai putea să faci, trebuie să încerci. Trebuie să găsești acele idei care nu implică foarte multe resurse și foarte mulți bani. Și tocmai despre asta o să vorbim în videoclipul din această seară. O să vă prezint o idee de afacere care nu implică niciun fel de resurse. Nu trebuie să cheltuiți bani și dacă faceți această afacere pe tot parcursul pe care o veți îndeplini, nu veți pierde bani din ea, nu aveți cum să pierdeți nici măcar un leu. Este o afacere care nu vă condiționează sub nicio formă, nici din timp, nici din spațiu. Este o afacere pe care o puteți face și la 18 ani, puteți face și la 70 de ani. Este o afacere pe care o puteți face toată viața. Este o afacere care poate fi făcută și în pauza de cafea de la serviciu, poate fi făcută și atunci când sunteți în vacanță. Este o afacere foarte simplă, dar care vă poate aduce o grămadă de bani. Este o afacere pe care o puteți face în timpul liber. Și haideți să discutăm puțin despre ea. Scuzați-mă, chiar o să-mi desfac o sticlă de vin, pentru că vreau să beau un păhărel. Eu am ceva probleme cu ceasul, așa cum s-ar spune, dar puțin vin seara consum întotdeauna, pentru că mi-a spus doctorul că îmi face bine, bineînțeles nu fac abuz. Și haideți să vorbim despre acest business pe care vi-l spuneam. Este primul business pe care l-am făcut eu și uitați, aici am pregătit și o mapă. Mi-am adus aminte de ea, este o mapă pe care am pus mâna prima oară cu 14 ani. Am șters, bineînțeles, aici detaliile pentru că nu vreau să fac niciun fel de reclamă, iar în acest videoclip nu o să spun numele niciunei companii, nu o să spun niciun detaliu pentru că nu vreau să fac reclamă, pur și simplu. Și vreau să încep cu o întrebare. Nu, de fapt, nu este o întrebare, este un îndemn. Gândiți-vă dumneavoastră, cât timp îmi iau eu un pahar, la 10 persoane, fie că sunt rude cu dumneavoastră, frați, surori, rude mai apropiate, rude mai îndepărtate, prieteni, cunoștințe, care au cel puțin o mașină. Sau care au, de exemplu, poate și o casă. Poate un copil, poate o cultură, poate sunt agricultori. Sunt 100% sigur că v-au venit în minte cel puțin 50, 80, 100 de persoane. Despre ce este vorba este foarte simplu. Gândiți-vă că toate persoanele acestea, să luăm de exemplu mașinile lor, trebuie să aibă asigurări, da? Trebuie să fie cineva care le face asigurările la mașini și bineînțeles că poate se duce la X, la Y, mă duc la domnul Adrian să fac și o asigurare la mașină, da? Ceea ce nu vă spune nimeni este că domnul Adrian, în momentul în care face o asigurare și pe bună dreptate, încasează un comision de la casele acelea de asigurări. Curios, nu? Comisioanele acelea au un procentaj între 5 și 15% din valoarea poliței de asigurare. Spre exemplu, la o mașină să-i faci asigurare te costă 400 de lei. Cel care îți încheie ție asigurarea, pentru că prestează acest serviciu, casa de asigurare, firma respectivă, îl plătește pe el cu un comision, să spunem, de 10% din valoarea poliței de asigurare. Deci dacă a plătit 400 de lei, persoana care a încheiat asigurare încasează 40 de lei. La 10 persoane, cât poate însemna? 400 de lei. Da? Sună bine, nu? Dacă acele persoane vor să încheie o poliță de asigurare și la casele lor, că să facem frumos așa cum făceam când eram eu pe timp. Da, să revenim. 10 persoane încheie polițe de asigurări la case. Polițele de asigurări la case întotdeauna sunt de valoare mai mare și comisionul respectiv este de asemenea mult mai mare. Foarte simplu și de aici. Să spunem că încheie o poliță de asigurare
de 1000 de lei. 10% din acea 1000 de lei înseamnă 100 de lei pentru dumneavoastră comision. 10 persoane, automat ați mai încasat încă 1000 de lei. Nu? Foarte bine. Să spunem că totodată o persoană un prieten al dumneavoastră vrea să-și facă o asigurare sub formă de pensie privată cu capitalizare. În care să-și includă și copilul, pentru că așa cum merg sistemele în ziua de azi, e mai bine la privat. Și o poliță de asigurare minim cu capitalizare pe 10 ani, pe 15 ani, va reprezenta un comision de minim 30% la prima depunere. Iar o asigurare de viață din această capitalizare e cea mai mică, de câte știam eu, undeva în jur de 2000 de lei pe an. Automat, dumneavoastră ați mai luat încă 600 de lei de acolo. Și uite, așa, foarte simplu, ați câștigat în jur de 2000 de lei, 1600, da, 2000 de lei. Da? Că mai are o cultură, că mai are el ce mai are de asigurat pe acolo, da? Foarte simplu. Dumneavoastră ați putut face undeva la 2000 de lei minim din polițele de asigurare la prietenii care îi cunoașteți deja, da? Dar dacă ați putea dumneavoastră să câștigați încrederea a 100 de persoane și să încheiați 100 de polițe de asigurare, pentru că în această meserie trebuie să fiți o persoană respectabilă, să aibă omul încredere în noastră și mai ales să fiți credibil, pentru că este totuși un business, nu? Gândiți-vă că într-un an de zile puteți să faceți până la 20.000 de lei. Știți cât durează să faceți o asigurare? 5 minute. Da? Doar la o asigurare de 400 de lei încasată, dumneavoastră luați comision 40 de lei în 5 minute. Cine vă dă dumneavoastră 40 de lei în 5 minute? Nimeni, nu? Și de asta spun că sunteți foarte, foarte avantajați în acest business. Nu sunteți limitați. Nu aveți o limită. Puteți să încheiați 1000 de asigurări. Aveți timp toată viața să vă faceți clienții necesari. Să nu ne înțelegem greșit. Banii aceștia care sunteți plătiți dumneavoastră cu ei, sunteți plătiți de către casele de asigurări pentru că dumneavoastră prestați un serviciu. Nici de cum nu încasați bani din banii fratelui care v-a plătit polița de asigurare sau din banii unchiului. Nu are nimeni nicio legătură, toată lumea este fericită. Ce implică aceste lucruri? Dumneavoastră nu aveți niciun risc. Deci dumneavoastră nu răspundeți niciodată de pagubele create de mașina lui. Nu răspundeți dumneavoastră, nu faceți dumneavoastră dosare de daune și așa mai departe. Imediat ce s-a validat online această tranzacție, încheierea poliței de asigurare, dumneavoastră nu ați făcut decât să intermediați drumul dintre casa de asigurare, dintre poliți care oferă o poliță de asigurare și beneficiar. Dumneavoastră nu aveți nicio treabă. Și astfel puteți câștiga niște bani frumoși, mai ales este o afacere care o recomand tinerilor, pentru că în timp, având mulți prieteni, pot câștiga destul de bine. Se poate câștiga destul de bine asta. Pentru unii chiar a devenit un stil de viață, un stil de trai. Mulți oameni sunt specializați pe asigurări și de aici își câștigă venitul lor constant din aceste asigurări. Eu am început acest business acum 14 ani. Faptul că sunt implicat în foarte multe lucruri, acum am cam luat o pauză. Pentru mine nu mai este un venit constant, pentru că, v-am spus, sunt implicat în foarte multe lucruri, câștig bani din alte părți, dar pentru mine a fost o gură de aer atunci când aveam serviciu și nu mă ajungeam cu bani. Polițele de asigurare chiar m-au ajutat. Și de asta v-am spus și dumneavoastră despre aceste lucruri. După cum vedeți în această mapă, așa cum v-am spus, încă mai am polițe de asigurări, bine că ele nu mai sunt valabile acum, să căutăm pe aici, și în verde pe timpuri, polițele de... uitați, deci aceasta este o poliță de asigurare în alb. Ea nu mai este valabilă, nu mai poate fi completată cu pixul, pentru că acum ea a fost scăzută la rândul, uitați. Cu serie, cu număr, cu tot ce a trebuit ea. Pentru că această mapă este reprezentată de un curs, atunci când am făcut eu cursul. Și acum să vă spun care ar fi costurile, ce ar implica pentru ca dumneavoastră să puteți presta aceste servicii. Foarte simplu. Trebuie să faceți un curs care costă între 300 și 500 de lei, dacă nu mă înșel. Și mai trebuie să aveți un calculator și o imprimantă. Un calculator și acces la internet probabil că are oricine. O imprimantă costă la mâna a doua undeva la 250 de lei. Poate vă luați una nouă
la 500 de lei. Să facem o medie, 300 de lei cursul și 300 de lei imprimanta vă costă 600 de lei pentru ca dumneavoastră să puteți să încheiați polițe de asigurare o viață întreagă. Frumos, nu? De aceea am și discuția aceasta cu dumneavoastră și am făcut acest videoclip. Mă scuzați, nu pot să mă abțin. Nu ca să combat comentariile precum că avem nevoie de resurse foarte mari pentru a porni un business. Idei sunt destule. Important e, așa cum am spus, să crezi în tine și să încerci. Este foarte simplu. Piața aceasta a asigurărilor este foarte mare. Poți asigura mașini, poți asigura case, poți face asigurări de sănătate, poți asigura culturi agricole, poți asigura și telefonul tău sau ceasul, poți asigura. Piața de asigurări este foarte mare, plaja este imensă, se pot face o mulțime de tipuri de asigurări. Există o plajă imensă aici. Și piața de capital a asigurărilor este foarte mare. Se poate compara oarecum într-un procentaj mai mic cu piața de capital a băncilor. Asigurările nu vor dispărea niciodată pentru că oamenii întotdeauna vor avea bunuri și vor vrea să le asigure ca să doarmă liniștiți. Așa funcționează sistemul. Iar dumneavoastră nu sunteți decât un intermediar între casele de asigurări care își oferă oferta către beneficiar și beneficiarul respectiv. Dumneavoastră sunteți un intermediar, persoana care intermediază această tranzacție, care pur și simplu găsește beneficiarul. Vede oferta, mai multe case de asigurări diferite pe diferite comisioane, bineînțeles că și credibilitatea lor diferă, ia oferta și o duce către beneficiar, iar beneficiarul alege și în funcție de ce a ales beneficiarul, dumneavoastră sunteți plătiți. Frumos, nu? Poate că acest videoclip nu este pe tema canalului, dar l-am făcut tocmai pentru a detalia, pentru a vă convinge că există foarte multe posibilități prin care puteți să vă suplimentați veniturile. Puteți face bani și din nimic și o să fac vreo câteva clipuri, foarte rare pentru că vreau să fac clipuri numai care reprezintă o realitate. Pe canalul acesta, de fapt, de drept, este un canal despre ponturi în care împărtășim tot felul de informații care ne pot fi de folos, mie, dumneavoastră și altora, bineînțeles. Și nu vreau să încarc acest canal cu povești găsim destule la televizor, în mediul online, oriunde. Vreau să încarc acest canal cu informații utile, cu informații testate, cu lucruri care într-adevăr funcționează. Și o să mai fac așa câte un videoclip din când în când, chiar am unul despre o cultură agricolă, o afacere care într-adevăr te poate îmbogăți, pe care o să o pun și eu în practică și o să fac un videoclip cât de curând despre el și o să vă prezint și dumneavoastră despre ce este vorba. Dar până atunci, haideți să vedem ce mai facem. Am întors puțin camera pentru că aici sunt la masa mea din bucătărie. Am vrut să filmez acest videoclip în bucătărie pentru ca să vă dovedesc că poți face acest lucru de oriunde. Deci, nu, așa cum am spus, nu contează. Și hai să vedem, poate reușim să încadrăm. Mi-am pus o lampă aici să am mai multă lumină. Nu fac niște lucruri profesionale. N-am vrut, uite, nici nu se vede prea bine, n-am vrut să fac mai bine, iau telefonul de aici și filmez pur și simplu, că filmez cu telefonul. Nu fac aceste filmări profesionale, cum le fac alții, nu am de gând să investesc foarte mulți bani în tehnologie. Sper să ajungă informația la dumneavoastră și de aceea fac și aceste videoclipuri. Pentru că, din punctul meu de vedere, importantă este informația, nu este important cum filmez și câți pixeli se vede și 40 de cauri și așa mai departe. Dragilor, așa cum v-am spus, sper să vă încânte acest videoclip, sper să vă schimbe puțin mentalitatea, mai ales celor mai tineri dintre voi. Pentru că important este să încerci și să crezi în tine. Eu nu am fost o persoană bogată, nici nu sunt o persoană bogată, sunt o persoană normală, un om normal care muncesc, care am o familie și îmi dau toată silința să țin pasul cu sistemul, să țin pasul cu viața. Iar și eu am fost tânăr și eu am
avut lipsuri, dar poate într-o bună zi o să vă fac un videoclip să vă povestesc cam totul despre mine. Așa cum v-am spus și în celelalte videoclipuri, vreau să găsim ponturi. Deci acest canal este dedicat ponturilor, să găsim toate informațiile. Știu că nu are nicio legătură piața de asigurări cu maceratul de urzică. Și mulți ar spune, băi, zăpăcești canalul, zăpăcești tot ceea ce se întâmplă acolo. Da, sunt de acord cu chestia asta, dar totuși eu sunt de părere că aici vom împărtăși informații. Și rog pe această cale abonații, pentru că am văzut foarte mulți, bineînțeles oamenii au dreptate, unii s-au abonat pentru că m-au văzut pe mine cu lectul frumos, îmi place natura și pe urmă le-am trântit o altoire de toată frumusețea. Bă, păi nu mai îmi place canalul, că vreau truf. Da. Dacă fac numai despre un canal, numai despre altoiri, nu am cum să fac chestia asta, pentru că altoiesc, arăt 300.000 de altoiri, toate tehnicile posibile, vorbesc despre tot ce se poate face în grădină și pe urmă luăm pauză, închidem canalul și gata, au rămas acolo. YouTube-ul le va șterge și astfel informația nu va rămâne pentru generațiile viitoare care au nevoie. Așa voi lua câte puțin de fiecare, voi face clipuri pe mai multe teme, astfel încât canalul să supraviețuiască și informația aceasta să se găsească permanent aici. Chiar mi-am propus în decursul anilor viitor să scriu și o carte despre aceste ponturi, despre aceste lucruri, despre aceste informații testate. Și așa cum v-am spus, nu am de gând să spun povești, am de gând să spun doar informații utile și tocmai de aceea atunci când fac un videoclip, chiar dacă sunt mai rare, chiar unele poate sunt mai spectaculoase, unele poate sunt mai plictisitoare pentru că vorbesc foarte mult, împărtășesc foarte multe informații, vreau să fie util. Acesta este scopul meu, de aceea am făcut acest canal pentru a fi util celorlalți, iar cu ajutorul dumneavoastră în secțiunea comentarii să putem împărtăși tot felul de informații, tot felul de lucruri utile, tot felul de cunoștințe. Haideți să facem videoclipuri despre ceea ce vă mai interesează și pe dumneavoastră și dacă nu mă pricep eu din experiența mea proprie, am o grămadă de prieteni care, în toate domeniile, care pot apela la ei, pot face un clip împreună cu ei sau poate îi pot filma în momentul în care ne explică și ne arată diverse lucruri, pentru că de fapt și de drept consider că informația este cea mai importantă. Cărțile nu s-au născut în raft, au fost scrise tot de oameni în urma experiențelor lor, materialele video de asemenea și tot ce s-a strâns, toată informația pe care s-a strâns a fost dovadă experimentării de către noi a diverselor tehnici, a experiențelor noastre și tocmai de aceea v-am spus că este bine să credeți în voi. Încercarea moarte n-are, din orice domeniu am încercat tot ce se poate pe lumea asta și mai am de încercat. Este bine să aveți și cunoștințe, citiți cât mai mult, documentați-vă cât mai mult, dar cel mai important, trăiți-vă viața într-un mod echilibrat, sănătos și cât mai aproape de tradițiile noastre. Acestea fiind spuse, dragii mei, sper că nu v-am plictisit. Am făcut acest canal, așa cum am spus, pentru că am vrut să încerc să schimb puțin mentalitatea prin a da un exemplu din ceea ce am făcut eu și sper că a ajuns la dumneavoastră această informație. Eu vă doresc toate cele bune și până la următorul videoclip să ne revedem cu bine. V-am pupat! Merg să-mi beau vin.